Oh, am lag. Lutați și voi, luați-vă și voi arme bune. Mihai, mi-ai furat aia din ruletă, dă 1000 pași și iau-o pe asta. Nu mai trăiesc. Apasă-ți geanta aia în stânga. Unde-i geanta aia mică? Nu arunca cu foc. He. Am player, băieți. Asta e casă. Băi, băieți. Hai că îi băteți. Încă niște focul. L-omor. Băi, puteți veni să-mi dați mai revive? Stați că vine la voi. Te puțin. Nu, vino. Pro 3. În casă aici. Intru și închid ușa, da? Închide ușa. Unu. Închide ușa. Până aici, după mine. Bă... Hai de pula, ne-a luat toți trei. Da, mă, că eu am vrut să-i dau ăsta pe lui colegul viață și nu am mai putut să mai apăs pe armă. Că dacă nu-i dădea viață și aveam arma în mână, îi luam toți trei. Ai văzut unde a intrat, toți trei. Lângă noi. Du-te, nașe în capul ăsta. Dacă jucam amândoi Mihai, dacă ai și băiat.